după o evoluție ca asta. Decât că am făcut o primă repriză oribilă, aproape de 0, dacă nu 0, fără nicio realizări, fără nicio realizare. Mi-au tremurat genunchii să dăm o pasă de 2 metri. N-am putut să facem nimic din ceea ce ne-am propus. Știam că dăm de o echipă care e agresivă, care face presiune, care o să ne micșoreze tot timpul spațiile. Și deși am încercat ceva la ora jocului, sau cel puțin în prima repriză, până am modificat și sistemul și componența, n-am reușit mai nimic. Am avut o singură situație prin lupul și aia oarecum așa la voia întâmplării. Dacă celelalte două jocuri ne îndreptățeau să sperăm mai mult, jocul ăsta ne arată că suntem enervant de modești în exprimare. Iar elanul care îl aveam la un moment dat nu e suficient. Din păcate, jocul ăsta ne duce cu picioarele pe pământ mai rău decât ne așteptam. În urma a două jocuri bune sau relativ bune, am făcut unul, sau cel puțin o primă repriză execrabilă. În al doua am revenit, dar și atunci fără luciditate, fără tonus, fără claritate. Cei de la care așteptam jucătorii care să ne aducă plusul, să ne aducă limpezimea, n-au reușit să facă diferența. Ba mai mult, după ce am reintrat în joc ca rezultat și am egalat, avem, cred că, nevoie de o relație 4 contra 1 ca să putem să deposedăm un adversar. Din păcate, pentru noi, ăsta e nivelul care am putut să-l prestăm astăzi, unul execrabil. Dacă dumneavoastră aveți întrebări, eu mai mult decât am spus, nu știu de spus. Spuneai și tu de o primă repriză slabă a formației. Nu slabă, oribilă. E cea mai slabă repriză care a jucat o echipă pe care am trăit eu. Să nu poți să joci o minge spre înainte, să nu ai claritate, să nu ai nici măcar capacitatea să joci unul contra unul, să duci duelul până la capăt. Ce să mai vorbim de modificări de sistem în timpul jocului? Și ce tot încercăm? Schimbarea de la pauză cu introducerea lui Himcinski, totuși am mai... Da, a echilibrat jocul. Și Ceacu Săulescu a adus un plus. Da? Degeaba, dacă noi suntem 3 contra 1 defensiv la jumate și un jucător care are nici 80 de metri duce și ne dă gol. Păi despre ce vorbim atunci? Totul se reduce până la relația 1 contra 1. Dacă nu e niciuna 3 contra 1, transformată într-una 2 contra 1, n-am reușit-o. Păi atunci despre ce vorbim? E atmosferă tristă în vestiar. Păi gândiți-vă că suntem la 7 înfrângere consecutiv și dacă până acum n-a fost una tristă că jocul ne ducea către ceva, de data asta și jocul a fost unul slab, pe lângă dezamăgirea rezultatului. Trebuie să fie triști, pentru că sunt cu banii cu o zi înainte. Și în ce privește suportul care l-au avut tot timpul și l-am avut dinspre conducere, nu mă separ de ei, că e înfrângerea noastră și primul vinovat sunt eu, cred că trebuie să mergem ca un la sfârșitul campionatului. Indiferent ce se întâmplă după aia.